mai avem aceleași valori. Extraordinar de duioase, dar în același timp de tragice. Casetele audio erau mult prea îndepărtate de spiritul vremurilor respective ca să fie ușor accesibile. Nostalgia, dar și securitatea acelor timpuri erau mult mai bine deservite de discurile care conțineau teatrul radiofonic. Nostalgie, fiindcă te miteau mintea într-un domeniu liniștit, atemporal, al gramofoanelor, al cuvincilor, și securitate, fiindcă nu puteai să scrii peste discurile respective, să înregistrezi altceva, și, bineînțeles, toate discurile conțineau material care era atent selecționat de către stat și foarte îndrăgit de către marele public. Înregistrările fonotecii de aur. Ce vremuri frumoase! Aceea era generația de aur, doamnelor și domnilor, nu cea de acum, care nu știe să vorbească cu până și ghiză. Ei nu aveau astfel de senzualitate de Maidan cum avem noi cei din contemporaneitate. Nu! Singura senzualitate pe care și-o permiteau era una ușor homoerotică, dacă nu foarte homoerotică, dacă nu extrem de homoerotică. Nu mai avem aceleași valori.